Vom rezolva un exercițiu de calcul cu numere reale reprezentate prin litere, pentru care avem nevoie de formulele de calcul prescurtat. Deci cerința exercițiului va fi efectuați folosind formulele de calcul prescurtat. Și calculele vor fi următoarele. A mic, x minus 1 pe 2 la puterea a doua. B mic, 2a minus 3b pe lângă 2a plus 3b egal cu c mic. Radical din 7 pe 2x plus 1 supraradical din 7y, totul la puterea a doua, egal cu d mic, 3 supra 5x plus y, totul la puterea a doua, egal cu, și ultimul calcul, e mic, u radical din 2 minus v radical din 3 pe lângă u radical din 2 plus v radical din 3 egal cu. La primul subpunct, subpunctul A mic, avem o diferență de două numere la puterea a doua, pentru care vom folosi formula de calcul a minus b totul la a doua egal cu a la a doua minus 2 ab, deci 2 ori a ori b, plus b la a doua. Pentru cazul de față, a-ul va fi x, iar b-ul va fi 1 pe 2. Deci avem x la puterea a doua minus 2 ori x ori 1 pe 2 plus 1 pe 2 la puterea a doua. Egal mai departe cu, efectuăm calculele, x la a doua minus 2 ori 1 pe 2 prin simplificare este 1, deci avem minus 1 ori x, adică minus x, plus 1 pe 2 la a doua va fi 1 supra 4. Următorul calcul, b mic, unde avem 2a minus 3b pe lângă 2a plus 3b. Vom folosi aici formula pentru înmulțirea unei diferențe de numere cu suma dintre acele două numere, adică a minus b pe lângă a plus b, care ne dădea a la a doua minus b la a doua. În cazul de față, a-ul este 2a, iar b-ul este 3b. Deci vom obține 2a la puterea a doua minus 3b la puterea a doua. 2a la puterea a doua este 4a la a doua minus 9b la a doua. Să trecem mai departe, următorul calcul, cel de la c mic, unde avem de efectuat o sumă de numere la puterea a doua. Deci vom folosi pentru aceasta formula a plus b totul la a doua, egal cu a la a doua plus 2ab plus b la a doua. A-ul în acest caz va fi radical din 7 pe 2x, iar b-ul va fi 1 supra radical din 7y. Deci obținem radical din 7 pe 2x totul la puterea a doua plus 2 ori radical din 7 pe 2x ori 1 supra radical din 7y plus 1 supra radical din 7y totul la puterea a doua. Egal mai departe cum. Radical din 7 pe 2x la a doua va fi radical din 7 pe 2 la a doua, care este 7 supra 4, ori x la a doua. Deci 7 pe 4x la a doua plus 2 ori radical din 7 pe 2, putem simplifica 2 cu 2, putem simplifica radical din 7 cu radical din 7 și ne rămâne x ori y, adică xy plus în continuare 1 supra radical din 7y la a doua va fi 1 supra 7y la a doua. Următorul calcul, d mic.
Avem din nou o sumă de două numere la puterea a doua, deci vom aplica aceeași formulă. A-ul va fi 3 supra 5x, iar B-ul va fi y. Deci obținem 3 supra 5x la puterea a doua plus 2 ori 3 supra 5x ori y plus y la a doua. Și efectuăm calculele, 3 supra 5x la a doua înseamnă 9 supra 25x la a doua plus 2 ori 3 supra 5 va fi 6 supra 5 xy plus y la a doua. Iar la final, ultimul calcul, u radical din 2 minus v radical din 3 pe lângă u radical din 2 plus v radical din 3. Din nou, o sumă de două numere mulțită cu diferența dintre aceleași două numere, deci din nou formula a minus b pe lângă a plus b egal cu a la a doua minus b la a doua. Și în acest ultim caz, u radical din 2 este a, v radical din 3 va fi b. Deci vom aplica direct formula, obținem u radical din 2 la puterea a doua minus v radical din 3 la puterea a doua. U radical din 2 la a doua este 2 ori u la a doua minus v radical din 3 la a doua, care este 3v la a doua. Acestea au fost exercițiile. Mult succes în continuare!